Salutare lumea, eu sunt Alexa și astăzi facem al 4-lea episod din Slime Rancher. Îi dăm de păpică pisicuței. Sper să-mi ajungă toate ce-am. Bă, tu mănci. Nu mâncă. Oi, firar să fie. Că nu mâncă asta. Nu mănâncă cicadu. Doamne, fratele meu. Ok, hai să mai găsim. Atunci cicadu îl iau pentru mine acasă. Mă iau pentru acasă. Dar nu. Ce să-și facă? De ce nu mănâncă cicadu? Nimic ce mi-ar trebui. V-am zice că sunt întâlnit la urmă să facă... Da. Am zis. N-am nu pot atinge. Nu puteți ajunge la mine. Ești în siguranță. Ești în siguranță, ok? Ești în siguranță. Bine, nu se scupape. Ha? Așa încearcă să vină la mine, domnule. Yeah! Alunec! Nu, alunec! Am alunecat! Așa mă moară! Ajutor! Dacă ajunge unul... Dacă ajunge unul din astea aici, asta n-are nimic. Bă, mă ascund în spatele tău, ok? Până trec chestia asta. Asta m-a apărut, frate. Bă, asta m-a apărut. Bă, nu! Du-te, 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 du-te. Of, credeam că s-a terminat. Ne frică! Iată. N-ai nimeni. Sunt singură. Sunt singură pe acest pământ. Nu-i corect. Ok, nu mai sunt singură. Dar o să mă duc aici. Am murit!
ce tot zic? Na, bine. Bun, dar na. Am reușit la 2 și gata. Ok, intrăm bunica mea, din nou. Asta nu contează. Nu contează. Mă scuzați că n-am mai vorbit, dar n-a intrat bunica mea și n-am vrut să auziți când vorbesc eu cu bunica mea, pentru că n-avea rost, adică ce este de interesant. Ok. Sper să se adune ceva. Serios, bă? 7 minute? Asta mi se pare foarte mult. Sunt paranoia. Sunt total paranoia. No, hai să bag și... Așa, bun. Ok, mă duc să iau și asta. După aia iau. Hai de fapt, deci, haideți. Haideți. Dacă nu o să mai vorbesc, să știți că nu prea bunica mea face de asta. Vreau honey slime, ca să am honey flor, dar nu știu unde se găsesc. Ok. Vede cât de chiar sunt. Ok. Dar totuși am țintă destul de bună. Yay! Pot să-mi cumpăr asta! Pot! Mami, poți să-mi cumpăr asta! Doamne, am de grotto! Grotto! Foarte! Wow! Ce frumos!
Vreau să ajung acolo. Neapărat. O să ajung acolo. O, da mamă, știu ce o să ajung acolo. Cândva. Câteodată. Da. Bum! Și un alnet. Că acum am și o bănuți. Aleluia! Aleluia! Aici jos, nu știu ce să fac. Am cea mai mică idee ce pot să fac. Un cop nu mai... Doamne, de ce merge așa? Bă. Un garden nu, un crop nu, un silo nu, un generator nu, un pont nu, doar un coral. Doar că nu mai am ce să spun în el. De fapt, niciodată nu strică un coral. Bă, dar mai am și la... Bă! Opțiuni... Slime cu Shadows, nu-mi trebuie... Bă! Nu, mă! Îmi trebuie low. Totul pe low, bloom. Hai, fără bloom. Nici măcar nu știu ce e la bloom. Bine, știu de la... Aha, că mai bine acum. Știu de la Wings. Că era una bloom. E bloom. Am 220 de... Și-am filmat doar 11 minute. Ok, atunci o să mai iau un așa. Și poate mai găsesc pe drum. Dar dacă vă rog ceva, faceți pentru mine, vă rog. Vă rog. Dacă știți programe de editat videoclipuri, să mi le ziceți. Pentru că ar cam trebui să încep și eu să editez videoclipuri. Pentru că eu nu știu. Bă. Că n-am sunt începătoare, chiar dacă din decembrie fac videoclipuri. Hai că fac la zi. Da. E cu lagul ăsta. Așa. Bun. Nu știu. Tarul tâmpite. Ha? Ce? A, nu tarurile. De fapt, n-a, puțin și tarurile. Da. Da, găina! Unde e găina? E găina! O, fire, tu să... Unde e găina? Vreau tu să fii de mâță tâmpită. Scuze pentru cei care iubesc mâțele și eu iubesc mâțele, dar uneori sunt tâmpite. Mâțele sunt animalele mele de companie preferate. Dar totuși uneori trebuie să spun serios. Sunt enervante de multe ori. Uite cum stă lângă mine. Vine după mine. Ah, nu, îi stăteam în cale. Vedeți-mă. Te iubești, căpișică mare. Măcar tu stai și mă ape. Deci dacă nu era ea, muriam din cauza tarurilor. Ia, mi-a dat inimioare.
ce drăguț a fost chestia aia, dar nu mai am mâncare să-i dau. Dar ce drăguț a fost că mi-a dat inimioare. Mă iubește. Am unele momente. Am și eu momentele alea de ioi. Toată lumea le are. Mamă, și cât mai am. Da, mă scuzați că n-am mai vorbit. Scrieți-mi în comentarii dacă vreți să-mi vedeți fața. Dacă vreți să știți cum arăt. Și dacă da, dacă o să scrieți da, dați share videoclipurilor mele la prieteni. La cine vreți. Dar să știți că se abonează. Să fiți siguri că se abonează. Da. 100.000 de abonați. Eu când mă lasă și mama mea. O să-mi arăt fața. Eu mi-am să arăta-o cât de acum. Dar nu mă lasă mai bine. Era cu problema asta. Adică nu mă lasă mama să-mi arăt fața. Ce nu mai e? You want veggie? Here is the veggie. Salve. Salve. Ah, lascia voi cercare. Mai modi. Lasci voi, guarda. Ah, no. Hai să vă pun apă. Cred că era plină deja, dar mă rog. Ok, mai dau de mâncare și mai iau plorturile chestii din astea și încheie episodul. De ce stau cu mâncarea în gură? Aproape în gură, doar că nu în gură, la gură. Da. Da, na, un joc drăgălaș. Ce contează? În momentul ăsta, jocurile drăgălașe sunt, cred că, cel mai bine vândute. De fapt ăsta, adică ăsta. Hai să vă dau înapoi cuberiul. De fapt aveți destule. Decât un colț întreg. A ieșit afară de asta.
Ok. Vă țineți minte, în primul episod, Gold... Da? În primul episod, Gold Lordul era 200 și ceva, acum e 565. Deci vă dați seama. Serios, doar 4? Uite, credeam că e cu 100. Bine, nu știam cu 100, dar credeam că mai mult. Eu toate astea 4 episoade le-am filmat în aceeași zi, adică duminică. Și tot în pijama ales. Pentru că da. Hehehe. Asta e 62. De fapt, asta e 57, asta e 62. Hai să mai băgăm niște upgrade-uri pentru că îmi trebuia și mie upgrade-uri, dar de fapt cred că mai bine dau un clon colector. Așa. Și la altă clon colector. Clon colector! Și cu 419 pot să-mi iau și eu, pentru că, da, vreau și eu ceva. Deci. Deci o să mă las să am 150 tank booster direct. Ei, acum pot să iau câte 30 de fiecare. Ce vrei tu? Da, nu am din ăla, sorry. Mai am ceva pe aici? Mai am... Deci. Mulțumesc că m-ați vizionat, nu uitați să dați share, să vadă și prietenii, să facem 100.000 de abonați, ca după aia să-mi arăt și o față. Dacă vreți să-mi arăt fața. Eu am fost Alexa și noi ne vedem data viitoare. Pa, pa!